Salut! Bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un briceag Elkridge. Este made în China. Model ER519 Stainless Steel. Are prosele din lemn destul de groase, clips pentru prinderea la curea. Inel pentru șnur. Blocajul este liner lock. Pin pentru deschiderea cu o singură mână. Lama este decupată cu sigla . Este un briceag micuț. Are o lungime totală de 19,5 cm. Închis are 11,6 cm. Lungime lamă 8 cm. Lățime lamă 2,9 cm. Grosime 2,7 mm. Și greutate 127 de grame. Are finisaje destul de bune. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe